zici că zici tot acum. Hai să povestim vaza aceasta. Am cumpărat-o odată de la Jis. Cred că 2018, dacă nu mă înșel. Auzi, mă, ce e diferit? Cred că 25, cred că era la reducere. Deci în felul ăsta vrea Paul să prezentăm casa și nouă ne vine să râdem. Dar zice, băi, ziceți voi. Deci, Ziceți voi cum ați vrea să facem. Eu nu am fost de videoul acord. ăsta. Eu nu am fost de acord cu videoul ăsta. Ni s-au cerut foarte mult, ani de zile, cât timp? Da. Timp 7 de, ani. nu știu, 7 ani. Vrem turucase, vrem turucase. Nu mi s-a părut prea ciudat să stau să prezentăm casa. Și acum că o faci așa de amănunt, mă simt super Mi prost. se pare absolut necesar, pentru că în restul videoului se văd lucruri. Am avut grătar. Stai să șterg aici obiectivul. Mă, deci mi se pare absolut necesar ca să fie un video de genul ăsta, pentru că în celelalte videouri se vede normal. Acum explicăm lucruri care nu se văd în alte videouri. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. Oh, I'm coming home. Bine ați venit la noi acasă, poftiți, intrați. Bine ați venit. Vă rog frumos să vă descălțați la intrare. Atât am și eu o pretenție. Ok, deci începem cu începutul. Salutare și bine v-am găsit! Noi suntem familia Matrix, adică Paul, Sara, Melissa, Scarlett și Amza. Bun, și suntem în curte. Picior. Ce s-a întâmplat? A zburat aici o căpușă pe picior. Hai că Na, avem o căpușă pe picior, avem o branulă la încheietură. Da. Asta să răspundem la întrebare de la bun început. Ce s-a întâmplat? Am fost bolnavă, nu știu, cred că am luat un virus sau ceva de ieri. Încă ești un pic? Da, Adică- de ieri de dimineață mă simțeam așa un pic rău, zi. mă durea capul, aveam febră, dar acum sunt mai bine. Bun, facem acest video pe care trebuia să-l facem de la Acum bun început de video? sicriu. Nu de video, de YouTube, nu? Amza. Ce cu tine? Are prea multă energie. Zi, Și de Melissa. atunci s-au și schimbat foarte multe lucruri. Casa noastră a fost în operație. Multe operații. Da, multe operații, a fost extinsă mult. Da. Și Deci putem să începem să zicem asta, că casa noastră, asta de aici, este o construcție nouă pe care am început-o în urmă cu 4 sau 5 ani. Da? În 2020, acum 5 ani. 2019, când Și plină pandemie. Da, partea cealaltă este construcția veche. Construcția în care locuim noi de 19 ani. De când Deci asta este prima noastră ne-am casă. căsătorit. La început de tot aveam doar o cameră. La început de tot era un ambar, e frumos spus, un grajd mai pe românește. Și l-am transformat din grajd într-o casă, da, pe rând. Adică prima dată am avut Da. o bucătărie, de fapt Și apoi acolo a fost o terasă, de terasă am închis-o, am dărâmat-o și apoi... Dar până la terasă, să știi că eu cu mami a trebuit să facem ferestre, să punem gaz, să punem curent, bine, ca în orice casă, e bine. vedeam doar printre țigle, vedeam lumina, deci a trebuit să punem izolație. Deci, dragilor, ne-ați cerut turul casei și noi l-am făcut, dar nu știu dacă știți de Paul, dacă nu v-ați prins până acum, el e omul detaliilor și v-am luat de acum 20 de la de ani. geneză. Păi am zis să explicăm puțin da, situația. Bun. Ok. Acum, pentru că am făcut construcția asta mai mare în față, ne-am mărit spațiul din casă, dar am pierdut puțin din curte. Dar pentru că suntem oameni care ne plimbăm foarte mult, am zis, bă, totuși avem un pic de curte, terasa este foarte mare, dar ne ajunge și măcar să avem spațiu suficient pentru toată familia. aici această cameră, această fereastră, este fereastra de la mine din cameră. Trebuie să am foarte mare grijă în fiecare seară să-mi închid jaluzelele pentru că văd pe stradă și pentru că văd eu pe stradă și pe strada mă vede pe mine. Deci, da, e foarte... Eu mi-am dorit foarte mult camera mea, de foarte mult. Țin minte când mă rugam pentru ea și mi-am găsit un jurnal și țin minte când în jurnal aveam scris ce mult îmi doresc camera mea, nu știu ce. Și o am și de atunci sunt foarte recunoscătoare. Aici avem un cinema în aer liber. Câteodată ne punem aici proiectorul. Da, punem aici proiectorul și copiii stau să uită la un film sau așa. Mai rar, ce-i drept în ultima perioadă. Aici este gunoiul. Nu mai deschid. Nu mai deschid, nu. Și aici ținem mașina de tuns iarbă și cauciucuri. Aici avem grătarul nostru preferat
de la pefoc.ro, adică preferat. Acum am descoperit și unul nou, o plită, care e foarte faină, dar până una alta burgerul este pulled pork, este cel mai bine pe ea. Și avem aici leagănul, ăsta este al doilea leagăn. Al treilea leagăn îl avem la teren și o să postăm un video cât de curând să vedeți ce am făcut și acolo. Eu nici nu am Și... Ia, Amza, arată-ne ce faci tu pe leagănul ăsta. Ai. Eu fac extrem de multe. Și Scarlett face multe, da. Eu pot să fac. E liniștită cu mânuța. Asta. Stați numai puțin. Fix așa. Deci aici este o zonă de lemn pe care mi-am dorit-o foarte mult. Că aici înainte ce era? M-am vrut să fie o zonă mai cozy, era cărămidă peste tot, aici sub cărămida asta, aici am pus prima dată cărămida și am testat. Ai testat toate adezivele, Rostul. tot rostul. Rețeta pentru rost. Și aveam aici o mostră întreagă, deci de greșeli. Am pus un covor aici și la un moment dat am zis hai să astupăm cu lemn pentru că e și cozy și am pus așa un colțișor. Primul lucru pe care îl vezi când intri pe ușă la noi acasă este ușa de intrare în casă. Și am pus și pe Instagram un reel recent în care am zis că dacă ar fi să spun despre un lucru pe care nu l-aș negocia la casă, dacă aș reface casa, și lucrul pe care l-am ales cu foarte multă înțelepciune a fost ușa de intrare. Asta este o ușă realizată de Medglass. O să vă lăsăm și în descriere diferite linkuri cu diferite chestii pe care le avem noi pe aici, poate vă interesează. Și apropo, dacă vreți în detaliu să vedeți anumite etape din construcția casei noastre, avem un playlist care se numește #Casamate și acolo am postat mai multe lucruri. Dar ușa de intrare... Ușa de intrare este preferata mea și cred că preferata noastră. Deci este cel mai frumos element, cred că, pe care îl avem din casă. S-a menținut atât de bine, zici că arată ca în prima zi. Exact. Da. Deci la noi e ca un magazin aici, e trafic greu. Da, și mai ales câți copii au trecut pe aici și cu mâinile și să arate impeccabil. Da. Și ei nou închid așa, știi? Ei nou închid așa. Ușa la noi se închide așa, știi? Asta e. Și ea rezistă. Cu tot cu bas, cu tot. Bun. Avem niște canapele și scaune foarte, foarte drăguțe. Masa asta, dacă vă place, vă las linkul de asemenea în descriere. Este un verișor de Sarei care a făcut-o, are ideea asta de a face mese care rezistă 20 de ani, foarte faine. Și canapelele sunt extraordinare. O să vă zic că Sara, câți bani am dat pe ele și de unde le-am luat? Eu le-am luat de pe OLX undeva. Păi știu. Cred că vreo 300 de lei, 500 de lei, ceva de genul toate, foarte dar puțin, sunt da. foarte, foarte calitative. Sunt ușoare, deși par grele și arată impecabil, adică deja sunt afară de cât timp? De vreo 4 ani. De ani de zile, da. Asta l-am luat, l-am negociat, am să-l ia Corneluș și în ordine la ce, dar nu. Aici avem o ghiuvetă exterioară. Imaginați-vă că este ăsta, da? De 2 ani de zile avem... Sunt 2 ani în care trebuia să îl montez, dar nu l-am montat pentru că între timp am apucat de muncă la teren și deci, la autobuz și... Dragi soții, dragi mămici, să știți că așa sunt toți bărbații. Pe jos avem cărămidă realizată manual, fiecare bucățică este făcută cu mâna la Sighișoara, la firma Layer astăzi. Sus, pentru că a fost o chestie cu înălțimea, cu nivelul pe care îl aveam noi aici, am lăsat tavanul exact cum a fost de la placa de beton. Și știi? ai pus special lemn ca să rămână în forma scândurii. Da, n-am vrut să fie plăci din alea mari de Tego, știi cum se face acum cofragul, am vrut să fie scândură clasică. Aici este un loc în care noi plănuim să mai facem niște chestii. Vă zic sincer că am vrut să facem video ăsta când e casa gata, dar am zis când e gata, pentru că din experiență nu e gata decât niciodată, știi? Aici vrem să facem o zonă de bucătărie, avem un plan, am lăsat pentru hotă, aici un mini băruleț, să mai faci să gătim, să facem diferite chestii, un foc toamna când e frig afară, când facem focul aici, chiar dacă nu sunt ferestre, se încălzește toată zona asta și e foarte fain să prelungești vara, să stai afară. Aici avem camara de afară, unde avem clăparii,
Mai avem și cartofi, mai avem... Și aici, de mai mult de 5 ani, vrem o baie. Avem totul pregătit pentru baie. Așa, asta este zona de papuci de casă. De fiecare dată erau numai papuci de casă afară și atunci am luat chestia asta. Nu mai aștepta, ce mai aștepți? Ne luăm papucii, copii, cum sunteți învățați și ne ducem la zona de papuci. Hai. Intrăm. Poftiți? Poftiți la noi, asta este zona de hol, aici era un hol foarte mic. Aici este grajdul despre care vorbeau copiii. Eu când eram copil, de o seamă cu Amza, aici veneam și hrăneam porcii, vaca și așa mai departe. Ăsta era locul. Ba chiar când ne-am căsătorit. Chiar sunt originale, nu? Da, da, bernele sunt originale. Noi când ne-am căsătorit nu era amenajată partea de jos, nu aveam scări, era grajdul original. Cu toate că aveam o ușă de nu intra frigul, nu era nimic amenajat. Cu zăvor. Da. Abia după... Papucei! Chiar. N-am dormit în graj, pentru că zona de sus era curată, dar aici jos încă erau pereții, murdari. Erau, îți dai seama, arăta cum arăta. Aveți Da. poze sau ceva? Am pierdut pozele. Am avut poze de când am avut, dar le-am pierdut. Mama nici nu vrea să-și mai aduc aminte. E ok. Acolo este zona noastră de papuci, de încălțăminte. Am zaurit. Hai, am zis jos. Când intri în casă, acesta este motoul familiei noastre, Iisus este răspunsul și l-am pus aici, fix aici, ca să-l vedem de fiecare dată când intrăm în casă. Am să caută toate tablourile, știa el că mai avem unele acolo. Băi, astea bune la autobuz, mă. Ceea, că-s faine. Se potrivesc bine. Noi cumva nu stăm la parter, stăm la etajul 1. Parterul nostru este doar terasa, holul ăsta și spălătoria. Aici, inițial, era o cameră Nu, de inițial copil. era camera al Melissa, pentru că nu aveam camere sus, aveam doar dormitorul nostru, living-ul și ne mai trebuia nu, am rămas gravidă și vreau o cameră specială pentru bebeluș. Bineînțeles că fiind la subsol, nu am putut, n-a dormit, cred că nicio noapte singurică aici, m-am ținut-o cu mine. Dar vreau eu să știu că am o cameră din aia de bebe pe care o fotografiez măcar. Da, știu că avem poze. Avem Sunt ceva poze. acolo, da. Da. Așa, după care a fost un mini salon. Da, l-ai transformat într-un salon și ai început să tunzi și să coafezi și așa mai departe. Multe rochițe, după cum puteți vedea. Aici e zona de dressing, unde avem și mașină de spălat, mașină de uscat, Să-i zona de bagaje. Da, aici este o măsuță pe care o folosesc rapid când calc și este dressingul în care avem umerașe. Și spălătoria. Da. Pentru că partea mai avem un dressing în care avem numai Noi nu avem dulapuri în casă unde ținem hainele. Avem doar două zone, să zic, două camere. Asta e mai mare, asta e mai mare și cealaltă de sus, dressing de sus e mai mic. Da, poftiți? Poftiți la tabloul nostru la peretele nostru de amintiri. Asta este un Tablou pe care l-am tablou superb, superb, absolut, e o caricatură de la Retuș, o să las link-ul în descriere. Asta este din Japonia și Coreea. Cred că am plimbat, Da, și te chinui cu el. m-am chinuit să-l țin întreg, nu știu, cred că 2 săptămâni. Mult, era într-o stare foarte bună, dar s-a mai deteriorat de la călătorie, știi că am schimbat avioane, astea, ne tot plimbam, cred să nu, că e Dar și îl vechi. țineam în mână la un moment dat și le-am dat prietenilor noștri să ne-l ducă când mai aveam loc în bagaj și la ei era mai erisită treaba și ne l-au adus într-un final. Da, așa, aici avem poze de la Muntele Fuji, avem când am fost la Super Tot în Japonia. Nintendo, da. Asta e din Africa. Nu, Super Israel. Poza asta e comică. Da. Am făcut poză cu Mario. Am stat la coadă la Mario, nu mai știu cât a fost deci pe asta Lidl. Am stat gen 2 ore. Dar n-am înțeles de ce am stat, că nu ne-am dorit. Ne-am trezit că stăm la o coadă 2 ore și să facem o poză cu Mario. Chiar nu-i genul nostru de loc. După aia, aici avem ceva din Tenerife, da? Astea sunt cepcile din Africa. Loro Park, tot din Tenerife. Ăsta e. Așa. După aia avem aici un bilet de tren de când am fost până în Ungaria cu trenul la cușetă, prima dată în viața noastră. Amza permisul lui de conducere din Dubai. Da. Da? Asta e din un sticker cu Ucraina de când am fost în misiune acolo în zona de război.
Excursia pe croazieră, absolut superbă, experiența de croazieră, am păstrat și cheia și tot. Sperăm că poate vreodată vom mai merge, superb a fost. Da? Grinzile sunt vechi, sunt originale, de stejar, așa este casa noastră construită și din cărămidă. Noi locuim într-o casă săsească care are undeva la, cred că are vreo 100 de ani, partea asta de casă sau peste. Și este foarte rezistentă, partea asta de sus aici este făcută din grinzi vechi, tăiate și apoi l-am placat. Știu că te-ai chinuit foarte tare să bagi beculețele astea foarte mici într-o scândurică. Da. Oglinda asta o avem de asta 20 de ani. Da. Stilul vostru vechi. Asta e stilul nostru vechi, pe care îl aveam în casa veche, dar nu am simțit nevoia să-l schimb. A fost ok. Haideți. Aici am refăcut scările în ultima perioadă, au și senzor de lumini, se aprind toate. Uite, vezi, pam, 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 aici e un senzor, am mers Samza sus. Poți să-l faci să se aprindă în toate felurile, dar mi se prea cocalaresc. Și am lăsat numai așa, să se aprindă odată, să vedem pe unde merge. Da, poți să faci când mergi, să se aprindă singure, să e un fel de... Adevărul e foarte, foarte practic pentru noi, pentru că zona se mai întunecată și atunci când venim noaptea sau seara, nici nu aprindem lumina. Haideți. Tâmplăria e făcută de prietenul nostru Lau, tâmplarul familiei noastre, care face mobilierul și la autobuz. O să vedeți, cred că în videoul următor, cât de superbă este mobila de la autobuz, care, apropo, seamănă cu mobila de la noi de acasă, intenționat. Am făcut-o așa. Bun, acum am intrat în zona noastră de living, unde se întâmplă cele mai multe momente din viața noastră. Asta e punctul central al casei. Aici dorm eu foarte des, când vin de la școală. Vin de la școală, mă pun și când avem musafiri, adorm aici. Așa uneori 3-4 ore. Da. Canapelele sunt foarte, foarte confortabile. Le-am luat. Paula a avut o firmă în care mergea cu mașina. Era un fel de curier internațional, nu știu, cărușii de astea. Un prieten din Scoția au zis, haide să-mi aduci niște canapele și niște chestii din Scoția în România, dacă mă poți ajuta. Și când am văzut canapelele astea pe care el le-a cumpărat second hand, de acolo, am zis, wow, când le vinzi prietenului nostru, i-am spus, când le vinzi, dacă vreodată le vinzi, te să rog, ni le dai nou. Ne plac foarte tare, sunt foarte confortabile și după 7 ani. Și după vreo 7 ani le-am cumpărat noi, adică acum vreo 15 ani. Da. Wow. Și au fost foarte bune și le-am dus la retapizat. Iar tapițerul a spus că vrea să ne le cumpere pentru că are o infrastructură foarte, foarte bună. Sau cum se numește infrastructură? Nu știu, salteaua, nu știu. Erau foarte bine făcute și deja aveau oferte pentru ele de la cineva. Nu le vindem, astea le vom lăsa moștenire. Tot în mijlocul casei este și leagălul nostru gigantic, care are cam 5 metri. Hai să testăm, să arătăm că funcționează cu toată familia. Hai! Băi, ne ține, este prins de grinda de sus, de tot. Deci nu e în abriu, da? Ne-am mai dat de 1000 de ori. Da, ne-am mai tot dat. Bun. Deci aici este zona noastră centrală, living-ul. Apropo de, poate vă întrebați cât de mare este casa noastră. Avem 260 de metri pătrați de utili. Da. Adică, ideea e că unii metri pătrați, cum ar fi de aici până în sus, au volumul ăsta și partea de sus, cum e loftul ăsta de sus unde o să mergem curând, pe ăla nu l-am pus la socoteală în metri pătrați. Dar așa, living-ul, zona de living nu e chiar atât de mare cum poate pare pe video, că mulți au zis că mă așteptam să fie mai mare. E doar o lățime de 6 metri aici din perete în perete, dar e așa lungă, știi? Și cumva în partea asta în stânga avem baia, camera lui Amza și dormitorul nostru în camera de sus, cum îi zicem, și în partea asta avem bucătăria, dining-ul și camerele fetelor, baia și cămara. Da. Ce ne place foarte tare este că putem să avem musafiri și să avem casa plină. Nu numai că putem, dar chiar e. Adică nu numai că putem să o avem plină, chiar e plină de multe ori, adică chiar se folosește în fiecare colț. Da, uite, grinzile sunt originale. Iar acolo, dacă vedeți, este o mică crăpătură. De ce? Pentru că am pus o funie și când eram ca și copil ca Amza, am vrut să am un leagăn. Asta a fost casa, cumva podul în care eu am crescut și aici era un spațiu de joacă pentru mine și văd că este un spațiu de joacă acum și pentru mine ca adult și pentru copiii mei. Ne place foarte mult să facem focul cu lemne și asta a fost soba
pe care am cumpărat-o în urmă cu 10 ani și ea are undeva la 150 de ani. Este o sobă italienească, superbă, funcțională perfect, o folosim din când în când, dar avem alta în dining care e mai mai utilă, dar asta e foarte frumoasă. Da. Și aici, asta este cărămida originală. Inițial aveam foarte mult perete acoperit cu rigips. Pentru că acum 20 de ani rigipsul... Auzi, voi observați că Paul zici că e un ghid. Da. Efectiv vorbește și cărămida e din așa 1800, cărămida originală. minte. Păi știu că Ăla de viața parchet mea. nu a zis nimic, Paul. Parchetul nu a zis nimic. Pare vechi, dar este făcut de mânuțele mele, în genunchi. Este parchet nou, de calitatea cea mai slabă, l-am cumpărat intenționat ca să aibă crăpături, noduri, pete, diferite culori. Da, stejar periat. Stejar, l-am pus, i-am dat un lac, când l-a văzut Sara cum arăta, a început să plângă și a zis că nu-și imagina să fie așa ceva. N-am început să plâng. Ea ți-am zis că nu-mi place deloc și tu zici, iubi, cum să nu-ți placă? Și pe am început să plâng. Așa, și asta m-a motivat ca să îl iau la mână cu flexul și cu peria. A durat 5 zile, am stat în genunchi așa, pe jos, la un moment dat stăteam pe burtă, că nu mai puteam cât l-am flexuit. Și l-am făcut așa vintage, după aia l-am dat cu baiți, cu diferite lacuri, cu una alta și a ieșit cum a ieșit, ne place foarte mult. Acesta este barul nostru. Eu întotdeauna mi-am dorit să am și eu un bar, cum au toate bucătăriile, dar forma... O insulă. O insulă, exact. Nu știu Haideți cum să se zice. vedem dacă ne poate rezista toată Cum familia. are toată casa. Bună, dar Și mi-a făcut Paul o insulă mobilă în care ținem pâinea în general și niște chestii și pot de fiecare dată când am nevoie să am extra blat, o pun pe asta. Deci casa la designul cum e acum, l-am făcut în urmă cu vreo 12 ani, 10 ani, 10-12 ani, cam așa. Atunci am făcut și mobila de bucătărie. Aveam o mobilă de bucătărie din pal, cum are toată lumea așa, numai că ce observasem, Din MDF. sau MDF, da, exact, din MDF, dar ce am observat este că în timp, în câțiva ani, deja se deteriora, era într-o stare de deteriorare foarte mare. Și atunci am zis, băi, trebuie să fac ceva rezistent. Și am venit cu ideea asta să fac un blat de beton, știi, pe care l-am acoperit cu rășină epoxidică și am îmbrăcat totul cu stejar stratificat. Și a mai fost un motiv. Da. Motivul era că nu aveam bani. Nu aveam bani și vreau să fie cât de ieftină, vreau și lemn masiv și atunci hai ce să facem, ce fel de bar să facem și am văzut eu undeva de beton și am venit ideea. Și am ieșit, da, la un preț mult mai mic față de mobila de pal, dar uite cum arată, este de 10 ani și mi se pare că nu s-a dus nici designul și toate funcționează absolut perfect. Mai mult de atât, ne-am inspirat din mobila noastră să facem și mobila de autobuz. Adică, nu. Da, și e okay. Mi s-a părut un design reușit. Cărămida, asta e cărămida originală, iar aici în partea asta unde este golul ăsta, care dă cealaltă cameră, aici aveam un geam care dădea afară pe terasă. Da. Pentru că aici aveam o ușă care dădea afară pe terasă, cum ar veni în curte. Deci partea asta de casă este partea veche a casei, originală, iar partea asta de aici încolo este partea nouă. O să mergem și în baie și în dormitor la Amza, și în dormitor la noi și în dressing, dar până una alta hai să continuăm cu dining-ul. Da, și am încercat să păstrăm același stil, chiar dacă bârnele din casa veche sunt din 1800 sau cum zici tu, vechi. Și asta este bârna originală. Asta, da, de susținerea casei, asta, da. plus astea sunt bârnele puse și haideți și în dining ca să vedeți că am încercat să păstrăm același ton. Da. Am găsit niște bârne. Deci cum a fost? Înainte să ne extindem casa, noi ne puneam problema cum să facem să mai avem camere în plus, pentru că aveam copii care ar fi vrut să aibă și ei camera lor. Acum, nu că neapărat sunt familii care trăiesc 7 inși, 8 inși într-o cameră, știi, copiii cresc și nu e o problemă. Dar pentru că am avut dorința asta și pentru că credeam că am putea să ajungem să facem o casă, am zis hai să începem să avem un teren măcar. Și atât am căutat un teren, dar n-am găsit acel teren.
Și am zis, găseam un teren, dar era în câmp sau ziceam, o să aibă asfalt, cine știe, peste 15 ani, peste 20 de ani. Și atunci am zis, n-are sens, unde locuim noi acum în Codlea, fix în centrul orașului, este aproape de școli, aproape de toate magazinele. E aproape de școli, dar nu de școlile copiilor. Ne Păi- simțim și noi că suntem aproape de școli, dar la școlile puțin, copiilor la sunt în școlile Brașov. copii la care au fost ei, știi? Da. La momentul ăla așa am gândit, știi? Da. Și atunci am zis, haide să ne extindem casa aici, ne bucurăm de teren, ne bucurăm de tot ce e și după aia o să vedem noi dacă o să mai avem vreun teren vreodată undeva. Și uite acum că avem terenul unde punem autobuzul. De asta am ajuns să facem partea asta de casă. Ok, Și intrați, vă când rog. mergeam la teren să căutăm teren, am găsit în curte la cineva toate grinzile da. astea. Și când le-am văzut, am zis, Le luăm pentru ce o să facem pe terenul. dă-mi-le mie, vreau să le cumpăr eu. N-am știut pentru ce anume urma să le cumpăr. Când am ajuns, după un an de zile, să vedem să facem casa, s-au potrivit perfect în casa noastră, atât am tăiat din ele și numărul lor a fost exact potrivit cât să facem designul ăsta. Deci Exact. cumva, chiar dacă partea asta este nouă, este tot în același film ca cea existentă, nu? Aici avem un perete de amintiri cu poze. Faza este că noi n-am pus poze, stai puțin, n-am pus poze și a început Scarlett să-și pună operele de artă, Da. arta ei. Inițial noi am rămas cu pozele astea pe care... Da, vezi, Oslo 10,5 pe 15 cm. Da, am rămas cu astea mulți ani, după care Scarlett și-a avut o idee să înceapă să pună ea artele ei. Ok. Da, până și diploma de High Honor pe care l-a luat anul ăsta este foarte mândră și ea și-a pus singură, zici că e singura care a luat diploma din casa asta. Deci ăsta e șemineul pe care îl folosim acum, îl avem de la pefoc.ro. Duduie de căldură când îi dăm drumul, își face treaba bine. Așa, aici Da. avem vitaminele pe care le țin în general. Și aici avem Aici Asta este nu zona. le-arăt asta. Ba da, aici e zona de farmacie, mă, dacă vrei să arătăm. farmacie, să- familia Atât. Un lucru care ne-a lipsit cu desăvârșire în casa veche, adică așa, a fost cămara. Nu aveam unde să ținem lucruri și mâncăruri și... A fost unul dintre motivele pe care... Da, pentru care... Aoleu, stai că aici n-am făcut ordine. Da, deci mi-am făcut ordine că au venit musafiri, adică voi, dar e ordine deja, cumva, Da, că nu e totuși, haos. Da. Bun, poftiți. Aici urmează să facem așa o chestie mai ca lumea, cu rafturi, cu din astea, dar până una alta am cumpărat niște rafturi de-astea de să meargă, de la Horba, care își fac treaba. Ținem aici tot felul de gadgeturi de bucătărie și borcane pe care le mai primim, că încă nu ne-am apucat să Avem facem. tot, e foarte practic, adică iubesc cămara, asta este și rece, asta este lampa cea de toate zilele, e superbă, a făcut-o Paul. Este un element foarte important în casa noastră. Chiar ne gândeam oare ce lumină să bată atât de perfect, astfel încât când stai la masă să nu-ți vină de rog lumina pe ochi și să lumineze mâncarea și așa. Asta e din Africa. Și am pus aici că mi s-a părut că se potrivește. Masa este din stejar masiv, făcută de un prieten al nostru, Daniel Lignum. E atelierul, atelier Lignum. Foarte talentat. Foarte talentat și profesionist. Și uite, masa rezistă. Noi n-am băncuțele la îngrijit-o cum ar fi trebuit să merite îngrijită, Da. dar arată perfect. Și băncuțele, deci Daniel este efectiv artist. Și Trebuie să intrați pe scaunele. pagina lui de Instagram, Lignum. Scaunele sunt foarte confortabile. Da, mobila Dalin. Sunt scaunele. Da, aici avem o zonă de cafea pe care mi-am dorit-o foarte tare și s-a transformat într-un butic așa plin de toate, adică nu e chiar ceea ce vroiam, numai că am mai luat un expresor, un filtru, multe căni, nu e așa de ordine acum. Dar îmi place și haosul ăsta organizat cumva. Da, mie îmi place să fie uneori și zone mai înghesuite, mai pline de viață, să le zic așa. Nu, ne plac foarte mult plantele și cumva de toate plantele din casă, Și cele de 80% se ocupă Scarlett și 20% mă ocup eu. Și asta sunt foarte încântat și mândru de ea, că are grijă.
Da, 20% sunt eu pentru că eu sunt alarma și sunt de multe ori. Și 80% Scarlett. Ea face. Da. Hai să mergem în baia fetelor. Asta este baia mea și ale Melisa. Asta este partea ale Melisa și e partea mea. Să nu luăm bolile în alta. Avem un video dedicat băilor, Da. avem un video dedicat acoperișului, izolației casei. Casa este izolată cu vată bazaltică de 15 cm, cu cărămidă de 30 de cm, atâția pereți. De asta mă bucur pentru toate astea că au fost investiții bune. La tavan am izolat cu 35 de cm și simțim la factură, pentru că volumul casei noastre s-a dublat efectiv când am extins-o, dar facturile nu s-au dublat. Am mai crescut vreo 10%, ceva de genul. Știi? Da, și trebuie să vă zic ceva foarte, foarte tare. Ne-am pus aer condiționat, dar nu orice fel de aer condiționat, o răcoare. Deci este efectiv o răcoare în casă. Da, ca în Dubai. Da. Deci nu simți că îți vine de undeva aerul. Aerul condiționat de la Cooper & Hunter și aici avem niște tubulaturi pe care le-am făcut, dar cred că într-un video destul de recent am explicat treaba asta cu aerul și avem aparate și acum au și fetele. Da. Deci asta, ne lipsea o baie extra cumva când veneau musafirii și pentru fete și cămara foarte mult și dining, zona noastră de dining era înghesuită toată acolo în bucătărie unde e insula de bucătărie, știi? Acolo stăteam cu toți la masă, cu musafiri, cu toți și de asta cumva extinderea asta ne-a fost foarte utilă. Iar masa, mi-o doream foarte tare să fie de 3 metri. Și am tot negociat până am tot ajuns la 2,20 m și cu extensie 2,50 m. Și încă mi se pare așa, la limită de înghesuită. Pentru că de fiecare dată când ne vin prietenii, nu prea avem loc. Pentru că în zona asta nu avem ferestre, observați că nu avem ferestre, am pus ferestre în tavan. Avem foarte multe veluxuri, pe partea de nord avem mai multe, pentru că trebuie să intre mai multă lumină și am pus cumva cam peste tot unde am putut, sunt foarte multe. Zona aia plănuiam că poate dacă vom avea musafiri o să o folosim de dormit, dar nu o folosim de dormit, Niciodată că avem spațiu suficient, așa că îl folosim de plante. Asta e cărămida originală, aici a fost tencuiat. Dacă vreți detalii despre camerele fetelor mult mai adânci, atunci o să trebuiască să mergeți în videourile în care am făcut videouri dedicate doar cu camerele lor. Dar până una alta dăm un update să vedem dacă și-au făcut curățenie în cameră pentru că au venit musafirii. Și zona asta mi-a plăcut foarte tare, că pot să gătesc acolo, să pun toată mâncarea aici, să fie ca un fel de bufet. Și ăsta este cel mai apreciat cadou de Crăciun, este un coș de gunoi mobil. Care ne place foarte mult. E făcut de gel, un templar de asemenea deosebit. Vi recomandăm. La ce task ai avut de făcut l-ai îndeplinit high level. Acum observ că avem așa multe lucruri făcute din lemn. Da. Ne place lemnul foarte mult. Aici este încălzire în pardoseală jos. Deci nu avem parchet pentru că am zis să nu avem calorifere, n-am vrut să avem calorifere. Și aici este zona de ceaiuri. Mi-am dorit iar o zonă de ceaiuri și mi-a zis Paul că o să-mi facă ceva, asta o aveam pe terasă, asta am găsit-o pe la un mixerul meu. Pepco sau Jisc sau ceva de genul și mi-am făcut eu o chestie improvizată care îmi place și nu mai simt nevoia neapărat să zic, hai, construiește-mi aici o zonă de ceaiuri. Camera mea. Ta-da! Aici am stat acum 2 ore în timp ce eram răcită, dar sunt foarte bine acum, slavă Domnului. Am biroul meu cu un geam foarte fain, cu un view la verișorii mei. Aici am toaleta mea, un vanity care îmi țin tot felul de produse. Aici, nu știu dacă mai țineți minte, dar aveam o oglindă mare și să zicem că s-a întâmplat ceva și am spart-o din greșeală. M-am jucat volei în cameră și mingea a sărit în oglindă și mi s-a spart. Deci să nu vă jucați volei la voi în cameră dacă aveți o oglindă. Aici de curând mi-am lipit tot felul de poze din galeria mea când eram mai mică, prima oară când mi-am dat aparatul, la fel eram mică și aici eu și Mel. E o
Briana Amel, mama Ale, Briana doar. toți verișorii. Aici este piano. Scarlett, să știți că este o compozitoare foarte bună, deja are vreo 2-3 piese compuse faine. Stai. Ce fain este. Nu, la... Aici este, am conceput să fie așa un fel de living jos, living toată partea de jos și dormitorul să fie sus. Și atunci ele tu cu prietenele tale puteți să aveți timp și aici, să faceți craft-uri și am conceput câte o băncuță la fiecare geam. Camerele sunt în oglindă, ne-am gândit că puteam să facem o cameră mai mare și una sus, dar am zis, bă, mai bine să fie o cameră living jos și dormitorul este sus. Pentru că era înălțime, dar camerele sunt micuțe, adică sunt 12 metri pătrați, ceva de genul, nu? 12 metri pătrați are o cameră, dar sunt, zicem noi că le-am făcut, le-am împărțit bine, pentru că nu e patul și arată sus. Aerul condiționat. Aici s-a întâmplat ceva, dar nu știu cum, trebuie să le repar. Acum nu am mai stat așa des pe plasă. Așa. Este Veluxul meu, care efectiv îl ador. De fiecare dată când mă pun în pat, mă uit în cer și văd stelele și este așa fain. Aici am două saltele, că îmi place așa, știi, să mă trezesc mai ușor, direct mă ridic. Am foarte multe perne, dar îmi place. Asta o am din Coreea și așa, am o pernă cu numele meu. Și aici este camera mea. Să deschid și luminile. Eu mai sunt un pic, acum vara este o perioadă foarte pe mișcare pentru mine. Deci am un bagaj aici în making și aici o trusă în making și mai chestii pe peste tot. Dar aici este biroul meu, unde mai cos uneori, n-am mai prea avut timp, dar așa. Aici atât de tare n-am avut timp de nimic, asta e de la SAT de acum 1000 de ani, când eu încercam să fiu motivată să învăț. Da. Deci, SAT-ul fiind, în mai, să zicem... în mai a fost și suntem în iulie. Și aici? Aici este cum ar fi biblioteca cu... Ce e aici? amintiri. Dar nu, tot e amintire. Poate inspiră. Sigur sunt inspirate de la ziua mea. De la ziua ta? Da. Aici cărți, anumite prostii, chestii de unghii. Aici din nou genți, chestii nu foarte importante. Aici e masa mea de make-up. Aici îmi place foarte tare locul ăsta când am și amintiri. Da. De igienă. Ok. Aici este hamacul meu. Îmi place foarte mult să stau pe el mereu, adică se tot strică uneori și mi iau jumpscare, adică stau pe el și dintr-o dată cade tot așa și cade în fund, dar e fain. Aici am vrut de multe ori să citesc, dar sincer nu stau confortabil. Arată bine, dar nu e confortabil deloc. Da. Scara asta este provizorie. Da, este provizorie de, cred că, 5 ani. Și urma să facem niște scări care să aibă dulap în interior. N-am place mai tare așa, sincer. Da. Că nu mai am nevoie. Le-am luat așa provizoriu cât să ajungă sus și... Da. Și eu sunt foarte expert acum să urc și să cobor. Prietenele mele când vin prima dată la mine așa. Eu și cobor foarte rapid. Și dacă am 17 ani, astea sunt copiii mei. Îmi plac foarte tare aceste animale. Dacă vreți vă zic și eu numele la toate, acum nu numesc. Aici poze cu amintiri și chestii. Sunt cam vechi, trebuie să le dau update. Am și eu Velux, eu nu prea am view, adică da, nu sunt cascat, nu mă pot uita la stele. Prima chestie pe care o văd când mă uit e țiglă, dar dă o lumină faină la mine în cameră. Și discurile mele pe care le-am luat de la, cred că un magazin de vechituri și au fost 2 lei câte una, mă tot întreabă oamenii, dar nu mai știu de unde l-am luat, cred că eram undeva în drum. Aici au rămas semne de lipici, că au fost și aici discuri înainte să-mi pun aer condiționat, dar le repar eu văd. Și... Da, aici avem apă de izvor. Da, deci noi avem filtru, dar tot la apă de izvor, mergem și luăm apă de la izvor și o punem aici. Și este mult mai sănătoasă, plină de proprietăți. Altfel am impresia că beau apă distilată de la filtru. Deci aici, asta este o zonă deasupra bucătăriei unde, în general, este locul în care eu vin prima dată după ce mă trezesc.
îmi fac o cafea și aici este locul în care stau dimineața. Citesc ceva, momentul meu de reculegere și așa mai departe. Și de jocuri, copii. Da, și pe timpul zilei sau când e casa plină, aici vin copiii și stau și se joacă. Avem tot felul de jocuri aici și vezi cu cutii, cu jocuri, cu din astea. Aici e o canapea foarte confortabilă, ideală de citit, e lumină, e un loc foarte cozy, e mai mic, așa, mai restrâns, dar e absolut superb. Aici este un tablou făcut de Authentic Gift, în care l-au pus și pe Zac în poză, pe care așteptăm să-l vedem curând. Ne e tare dor de el. Și aici este o lampă pe care am pus-o, dacă vedeți, se poate transforma în cârlic să te agațe. Ideea este că nu știu când îmi dă voie Sara să o schimb. Ea a zis că se potrivește foarte bine aici, dar cred că n-a existat om care să vină la noi în casă care să facă așa. Știi? Deci asta e o chestie tipică. Toată lumea care a venit la noi în casă sau care a venit aici sus a făcut până și eu atâta, după atâția ani încă fac asta. Dar așa a vrut Sara, așa facem. Dar nu e nicio problemă, iubire, o ții minte. Da, o ții minte. Nu, păi asta, tocmai asta zic, că nu o ții minte. Ba da, o ții. Aici este hamacul nostru de copii, de timpul zilei, de stat aici, stai, vrei să mai dormi un pic, mai nu știu ce. Aici, pe scări, tot timpul învăț pe copii să coboare cu spatele, pentru că e alunecos. Așa s-a întâmplat odată că am venit cu Amza în brațe și am alunecat pe scară, așa, am alunecat cu călcâiul și am vrut să-l protejez, să nu cad cu el și am căzut pe cot și m-a durut aici ceva, vreun an de zile nu am putut să ridic mâna. La început nu puteam să mă îmbrac, atâta de tare m-a durut și apoi până mi s-a dat drumul să ridic mâna sus, așa, cred că recuperarea a durat vreun an. Apropo, dacă sunt anumite detalii în care ați fi vrut să mergem și să dăm mai multe informații, poate ne lăsați un comentariu acolo și noi o să ne uităm la ele și în videourile următoare o să detaliem, pentru că vrem ca videourile noastre să fie de interes maxim și pentru voi. Bun, asta este baia principală unde vin și musafirii și unde avem și cada și oglinda mare. Și nu v-am zis că toată ceramica, bateriile și astea toate le avem de la Grohe. Înainte să avem Grohe acum, am avut Grohe de la bun început, de acum 20 de ani. Și am schimbat vasul de toaletă și ea pentru că am fost nevoiți, că aici era un coș de fum și am vrut să facem mai mare noi baia și așa, dar nu pentru că s-a stricat. Și de asta am mers în continuare pe Grohe. Cada asta am vrut să o schimbăm și am căutat prin toate magazinele una nouă și după aia ne-am dat seama că de fapt n-are sens să cumpărăm, că nu era mai faină alta, n-am găsit una mai faină, cu forma mai faină. Așa că doar am placat-o ăstea cu lemn. Asta este o ghiuvetă făcută de un pietrar de undeva din zona de Satul Mare. Ia uite ce pietre frumoase sunt la Satul Mare, făcută de mână, ne-a plăcut foarte, foarte mult. Toată faianța și gresia pe unde avem este de la Conrep din Brașov, dar au și magazin online. Și cumva fiecare spațiu din casă pe care îl avem am făcut în așa fel încât să câștigăm maxim cât am putut din spațiu. Așa că dacă ne-a rămas un pic în rigips ceva, am făcut uite aici niște răftulețe și chestiuțe. Avem și o oglindă imensă, mare, unde te vezi, cu aceste vase absolut superbe pe care le avem din Kenya și am cumpărat și pentru autobuz. Sperăm că, nu știu, la sfârșitul verii, toamna asta, să putem să și inaugurăm. Amza, este momentul tău să vedem camera ta. Hai! Hai! Oh! Da, aici avem un pian care, da, e ok, dar e puțin dezacordat, așa, știi? Bravo, mă, tata! Chiar astăzi am avut prima lui lecție de pian.
Era cam momentul. greu. Ah. Asta e piesă compusă. Piesă compusă de tine? Da. Cântă și cu vocea. Ai, zici și linia melodică e totul. Unde e Amza? Amza este în cortul lui de indian. De asemenea, dacă vreți să vedeți cum am remodelat camera lui Amza și cum am venit cu acest pat. Acesta este un pat adrest sau room innovation. Amza zice că este RIP. Nu este RIP. S-a întâmplat o greșeală aici și niște musafiri, ceva, nu știu cine, n-au făcut ceva, au greșit ceva și s-a stricat partea de birou, dar nu e nimica, că nu e școală la momentul ăsta. Și aici, pentru cine nu a văzut video întreg cu camera lui Amza, Coboară patul peste mine. Coboară patul și ăsta se transformă din birou în pat. Deci adrest. Abia pot să rezist, că ăsta împinge. Oamele, first thing first. Acum stai să vedeți. Asta e o boxă. Da, nu-i dăm o boxă normală. E o boxă diferită. Pe aici poți să scoți căștile și să-l asculti. Aici e boxa mea, cardurile. Da. Da. Ăla e foarte fain că putem să-i punem noi ce anume să asculte el în căști. Vreau și să puneți, asta e foarte fain, vreau care să puneți, povești, are cum se povestioare numește din ca Biblie, muzica aia. cântece din Biblie, sunt foarte faine. Amza este foarte, foarte pasionat de motociclete, Ce? așa că i-am făcut un rat lui Amza Tata, din... poți să-mi zici? Ia uite, hop. Hai să vedem și Cel mai confortabil pat din lume, al doilea al meu. dressing, care a fost primul nostru dressing când eram doar eu și Sara. Acum este cu rafturi peste tot, aici avem lejerie intimă, șosete și așa mai departe, lejerie de pat, hainele mele, care sunt mai puține și nici că îmi trebuie mai multe, deja mi se par prea multe. Mobilierul este făcut de Mobila Banier, un prieten de-al nostru, unul din prietenii noștri preferați. Avem și lumină și tot ce trebuie, e foarte util. Clau, mulțumim foarte mult, Mobila Banier, de asemenea vă lăsăm link-ul pentru cine vrea tâmplărie și mobilă de bucătărie pe PAL și MDF. Chiar a făcut la un alt prieten al nostru un mobilier foarte fain. Sunt top. Da, sunt top pe aici, pe la noi prin zonă. Acum aici, poate v-ați întrebat de multe ori unde duc scările astea, pentru că la noi în dormitor, cred că am mai filmat o dată, cred că din 600 de vloguri sau niciodată. Doar o dată știu că am făcut eu un vlog când m-am trezit sau ceva de genul, filmasem ceva. Dar în fine, dormitorul nostru a fost și este locul nostru în care ne izolăm. Și acolo când am mers, ăla e gata, este cămăruța noastră de sus, garsoniera noastră, așa Când o am numim. închis ușa, este foarte, foarte liniște, nu mai auzim nimic ce se întâmplă jos. Și chiar dacă este micuț, e foarte cozy și mi se pare că, da, e ca o mică garsonieră. Este dormitorul. Ce înseamnă dormitor? Adică ai un pat în cameră. Și așa pat, e și la o noi zonă în de dormitor. igienă. Toată camera înseamnă un pat. Și o baie fără ușă. Da, și o baie fără ușă. Poftiți. Prima dată am făcut doar dormitorul ăla de jos al lui Amza, când eram doar eu și Sara, și living-ul cu bucătăria. Iar după câțiva ani, când ne-au apărut copiii, am luat în considerare să mai facem încă o cameră și atunci am făcut camera asta peste camera de jos și peste baia de jos. Și ăsta e dormitorul nostru. Care are un pat mare. Are un velus cu lumină, e imens. E un pat foarte, foarte confortabil, cu o saltea extraordinar de confortabil, adică te scufunzi în ea. Avem și loc de depozitat. Stați așa. Da, deci aici este o zonă de depozitat, nu contează ce e înăuntru. Deci cumva tot dormitorul nostru micuț este cumva doar despre pat, dar asta e locul în care dormim. Oglinda am pus-o chiar strict pentru asta, că spațiul cum nu e foarte mare, să-l mărească și ne place foarte mult cum arată. Da, pur și simplu fără oglindă,
este la jumătate spațiu. Da. Și aici este baia noastră mică. Baia am filmat-o odată când am făcut casa. Da, și este singura zonă din casă unde avem mochetă. Aici de-aia am și zis că copiii în general nu prea au voie să intre, doar copiii noștri când suntem în pijamale și stăm noi așa la povești seara, dar altfel de zi cu zi și nu au ce căuta aici. Este ca o cameră de hotel, adică ai dormitorul și baia. Asta este baie, toaletă, ghiuvetă și tot ce ne trebuie. De asemenea, fereastră aici pentru lumină și pentru aerisire. Și nu avem ușă pentru că nu avem nevoie. Avem ușă doar aici când ieșim din garsonieră. Fiecare centimetru din casă am vrut să fie util, așa că am făcut aici în spațiu care se pierde la acoperiș, am făcut niște sertare. Și în baie la fel. Da, și în baie este exact același lucru. Aici avem un mic poduleț unde ținem saltele, tot felul de chestii. Nici aici nu am reușit să-l facem după cum am vrut, că am zis că îi facem ca și în dressing jos, să-i punem știi, rafturi și așa mai departe, dar ne-am băgat în investițiile astea cu autobuzul, cu terenul, cu toate alea și chestia asta a picat pe locul 100. Noi doi am fost cei care, că primim foarte mult întrebarea dacă am lucrat cu cineva sau cine ne-a ca ajutat, designer sau așa, da. Noi doi am fost cei care am venit cu ideile și cu implementarea și tu ai lucrat cu toți prietenii tăi și cu toate rudele din univers. Da, am angajat și diferite firme. Da. Dar așa, pe mare? Nu în mare, și în mic. Doar, uite cum a fost la aer condiționat, a venit o firmă și mi-a pus aer condiționat. Dar în rest, finisaje, decor, chestii, zidărie, tâmplărie, dulgherie, tot ce astea, e din sfera noastră de prieteni și familie. Da. Și designerii P&S Design. Adică eu și Sara ne-am. Și tot P&S Design va lucra și pentru autobuz și pentru ce o să fie mai departe pe terenul cel nou pe care o să vi-l prezentăm curând. Știi cum e cu casa, cu astea, cu designul? Nu am căutat să punem chestii scumpe. Uite, ușa, de exemplu, e o piesă care costă ceva bani. Dar costă ceva mai pentru că e de o calitate foarte bună și are un design fain. Dar în rest, n-am vrut să punem o grese sau o faianță, mamă cum, sau ce știu eu ce, tablouri, așa. Am încercat să folosim materiale naturale și astea dau o căldură. Da? N-am vrut să folosim materiale care imită ceva. N-am vrut să avem parchet laminat care imită parchetul. Am vrut să punem parchet și l-am pus parchetul vechi, știi? Am făcut un parchet vechi, știi? N-am vrut să avem un lemn vechi, grinzi care imită grinzile antichizate. Am vrut să avem grinzi antichizate, știi? Da, și asta este și asta a fost ieftin. Deviza. Deci a fost și mai ieftin, da. Dacă tragem linie. E mai ieftin la materiale, dar nu mai ieftin la manoperă, pentru că a necesitat mult mai mult lucru manual și manopera văd că începe să coste din ce în ce mai mult. Aceasta a fost casa noastră, îți mulțumim că te-ai uitat până la final! Acesta a fost și vlogul de astăzi, ne vedem curând la un nou vlog, nu uita de secțiunea de comentarii, să știți că le citim, după atâția ani le citim. Vă mulțumim că ați avut răbdare cu acest video până în al 8-lea an de YouTube și de Familia Mateș. Mulțumim! Da, mulțumim! Și cum ziceam, dacă vreți detalii la anumite chestii, vă lăsăm în descriere și celelalte videouri. Ne vedem curând la un nou vlog. Pa, pa! No matter the storm, I'm coming home.